Cine s-a îngrășat în autoizolare mâna sus? De când cu autoizolarea, cred că nu sunt singura de pe aici care a luat câteva kilograme în plus. În acest sens, vă recomand din inimă să fiți cât de activ posibil, să rămâneți concentrați pe sănătatea voastră, pentru că e mai greu să fim activi și e mai greu să facem sport în casă. Totuși, nu trebuie să neglijăm acest aspect și sunt aici să vă încurajez să faceți sport și în condițiile astea un pic mai dificile. Luați-o ca pe o provocare, cum putem fi creativi înăuntru, cum putem să improvizăm echipamentul de sport ca să ne putem menține activi și sănătoși și să nu pierdem toți acei mușchi pe care i-am format înainte de această carantină. Vă rog din suflet să rămâneți în casă, să rămâneți în autoizolare cât mai mult posibil, să luați informațiile de la surse singure și să faceți întocmai cum vă recomandă autoritățile. Dar să nu uitați să fiți activi și să faceți sport, chiar și așa. Dacă nu aveți o salteluță, puteți să luați un prosop. Sunt multiple surse de a fi creativ, de a improviza și de a face un antrenament cât de cât eficient în interiorul sufrageriei voastre, de ce nu. Sper că v-am adus o doză de entuziasm și de motivație să vă țineți sănătatea corpului. Și eu m-am îngrășat în această autoizolare, dar asta nu mă împiedică să am grijă să mă mențin la greutatea pe care o aveam acum 3 săptămâni. Eu mă opresc aici, mulțumesc super mult că te-ai uitat la acest video. Nu uitați să fiți activi, nu uitați să faceți cât de mult sport posibil, chiar și în sufrageria voastră, să fiți hidratați, să beți apă, pentru că toate lucrurile astea vor ajuta la creșterea sensibilității la insulină. Iar cei care sunt ca și mine și știu ce înseamnă să fii mai sedentar, se vede lucrul acesta și în dozele de insulină care cresc, se vede lucrul acesta și în sensibilitatea noastră la insulină, așa că aveți toate motivele să fiți motivați și să faceți sport și să fiți cât mai activi în casă.